Dacă ai auzit vreodată de Trenkov, probabil ai crezut că este un mit. În realitate, există și poate apărea chiar la câteva secunde după injectare. Așa numitul Trenkov este un episod brusc de tuse, care poate apărea imediat după injectarea trembolonului, deși nu apare la toate persoanele. Cea mai acceptată explicație este că o cantitate foarte mică de ulei ajunge accidental într-un vas de sânge, iar particulele sau solventul irită circulația pulmonară. Rezultatul poate fi o tuse intensă, de scurtă durată, uneori însoțită de senzație de sufocare sau gust metalic. Acest fenomen nu este specific exclusiv trembolonului, dar este raportat mai frecvent în cazul lui. Ține minte pentru a reduce riscul. Tehnica de injectare și administrarea lentă sunt importante.